Salutare și bine ne-am regăsit! Iată, în ultima săptămână s-au întâmplat foarte multe lucruri. Ucrainenii au reușit să lovească din nou industria de petrol rusească și anume zilele trecute a fost Permu. Zilele acestea au lovit din nou obiective din Moscova, de lângă Moscova și, bineînțeles, rafinăriile de petrol din Iaroslav și Rostov, care sunt în acest moment în flăcări. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: dronele ucrainene au atacat Moscova, iar rafinăriile de petrol pe care le-am menționat sunt în flăcări. Zelenski a spus că Rusia și-a încălcat propriul armistițiu de încetare a focului. Nu a existat nici măcar o urmă de tăcere a armelor, spune Zelenski, care mai spune despre vizita reprezentanților unor țări la parada de la Moscova că este nerecomandată. Drone ucrainene kamikaze care lovesc zona poziționată a unui radar rusesc Nebo, vă mai prezint în materialul de astăzi. De asemenea, Zelenski spune că Rusia vorbește deja despre loviturile de după 9 mai și a numit logica Moscovei ciudată și inadecvată. De asemenea, dronele ucrainene au fost observate deasupra Crimeei ocupate, care au lovit ulterior niște obiective rusești. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale Deep State. Dronele ucrainene au atacat Moscova, rafinăriile de petrol din Iaroslav și Rostov, care în acest moment sunt în foc. Vineri 8 mai, explozii au zguduit orașul Iaroslav, urmate de un incendiu la o rafinărie de petrol. Moscova și Rostov au fost de asemenea atacate. Primele drone au fost observate, se pare, în seara zilei de 7 mai. Ulterior, Rosaviația a anunțat restricții de zbor pe aeroporturile Vnukovo și Domodedovo din Moscova. Primarul Moscovei, Sobyanin, a anunțat ulterior că dronele ucrainene au fost doborâte. Canalele de monitorizare au raportat de asemenea explozii în orașul rusesc Iaroslav. Conform informațiilor preliminare, uzina de procesare Iaroslav Nefte Organ Sintez a fost lovită, un incendiu izbucnind în incinta acesteia. O înregistrare video a apărut online, arată cum se ridică fumul din centrală. Hai să vedem despre ce este vorba. Avem imagini, da? Așa. Rostov-pe-Don a fost de asemenea lovit, conform rapoartelor preliminare. Uzina Agroprom-Ast ar fi putut fi lovită de un atac cu rachete ucrainene. Locuitorii din zonă au raportat o serie de explozii urmate de un incendiu major la fața locului. Iată, Zelenski a spus că Rusia și-a încălcat propriul armistițiu de încetare a focului. Nu a existat nici măcar o urmă de tăcere a armelor. Zelenski, care a anunțat că de la așa numitul armistițiu de încetare a focului, declarat de către Kremlin, rușii au continuat atacurile și bombardamentele de-a lungul liniei frontului, precum și atacurile în masă cu drone. Noaptea trecută, armata rusă a continuat să atace pozițiile ucrainene. Până la orele 7 dimineața au fost înregistrate peste 140 de atacuri asupra pozițiilor de-a lungul frontului. Rușii au efectuat 10 operațiuni de asalt peste noapte, majoritatea în direcția Slaviansk. De asemenea, au efectuat peste 850 de atacuri folosind dronele de diferite tipuri FPV, Lancet și altele. Au existat și drone de atac. De asemenea, a continuat utilizarea dronelor de recunoaștere pe cerul comunităților din prima linie. Așa cum am făcut aseară, Ucraina va acționa în consecință pe baza rezultatelor de astăzi. Ne vom apăra pozițiile și viețile oamenilor noștri. Rusia trebuie să încheie războiul, iar toată lumea va observa cu adevărat acest lucru atunci când va începe progresul către pace, a remarcat Zelenski. Zelenski, care se pregătește mâine, probabil Ucraina se pregătește de o lovitură asupra Rusiei, asupra paradei rusești. Zelenski spune despre vizita reprezentanților unor țări la parada de la Moscova nerecomandată.
Zelenski, numind ciudată dorința reprezentanților unor țări de a participa la parada de la Moscova, menționând că Ucraina nu recomandă astfel de vizite. Ucraina a propus Rusiei un armistițiu, iar acesta este departe de a fi prima propunere. De data aceasta a fost un armistițiu care începea pe 6 mai. Ucraina era pregătită să asigure o tăcere completă, dar ca răspuns la propunerea noastră de pace au existat doar noi atacuri rusești, noi amenințări din partea Rusiei. Rușii vorbesc deja despre lovituri de după 9 mai. Logica conducerii Rusiei este ciudată și cu siguranță inadecvată. Există de asemenea declarații din partea unor țări apropiate Rusiei, conform cărora reprezentanții lor intenționează să fie la Moscova, o cerere ciudată în aceste zile, nu o recomandăm, a remarcat Zelenski. Și avem vești bune, avem imagini de pe linia frontului și din adâncimea Rusiei, care ne arată dronele kamikaze ucrainene, care, așa cum se vede în această imagine, lovesc zona pozițională a unui radar rusesc Nebo SVU pe o secțiune a frontului, un radar foarte costisitor pe care ucrainenii, iată, au reușit să îl lovească. De asemenea, avem forțele sistemelor fără pilot ale Ucrainei, care au lovit 22 de ținte militare rusești în adâncime, operațională în noaptea de 7 mai, inclusiv 2 sisteme Buk M3 în regiunea Donetsk, un sistem Strela 10 în regiunea Zaporojie, rezervoarele de combustibil rusești, depozitele de combustibil și posturi de comandă ale dronelor rusești. Da, vedem în această imagine, este un material destul de amplu din care o să spicuim. Ne sunt prezentate rând pe rând echipamentele rusești. Acesta este un Buk M3. Da, ăsta este un alt Buk M3. Deci mai multe echipamente Buk M3 au fost vizate de către ucraineni. Au fost lovite. Alt Buk M3, deci astea sunt Buk M3-urile, bineînțeles. Au fost, uite, lovite și o coloană, de fapt, o garnitură, mai bine zis, o garnitură de vagoane, cisternă, încărcate cu combustibil, care furnizează armata rusă, deci niște ținte legitime în interiorul teritoriului rusesc. Așa. Sunt foarte, foarte multe astfel de imagini, nu o să le prezentăm pe toate. Numărul total 22 mi se pare de să apară imediat. Astfel de lovituri ucrainene de succes împotriva pozițiilor rusești. Dronele ucrainene FP1 au lovit rafinăria din Chiriși pe 5 mai la aproximativ 800 de kilometri de graniță. Imaginile satelitare confirmă avarierea unității LOU AVT-2, care se ocupă de rafinarea primară a petrolului și de separarea acestuia în fracții. Da? Vedem în aceste imagini, se vede foarte, foarte bine locurile care au fost lovite și distruse în urma atacurilor ucrainene cu drone. Zelenski spune că Rusia vorbește deja despre lovituri de după 9 mai, o știre pe care v-am prezentat-o mai înainte. Forțele sistemelor fără pilot ale Ucrainei au distrus un BM-21 Grad lângă Huleipole, în regiunea Zaporojie. Operatorii FPV din batalionul Asgard al brigăzii 412 Nemesis au lovit lansatorul, în timp ce divizia 414 Magyar Birds, păsări maghiare, a lui Brovdi, a asigurat detectarea și a confirmat o detonare secundară puternică. Hai să vedem mai pe larg cum arată acest lucru. Da, vedem în această imagine obiectivul vizat de către ucraineni. Un obiectiv destul de costisitor, așa cum știm, al armatei rusești. Un obiectiv care, o piesă de echipament care din ce în ce devine tot mai rară pe frontul din Ucraina.
Un MiG-29 AS ucrainean a lansat atacuri aeriene asupra unei poziții de operatori de drone rusești în apropiere de Plavi, pe axa Zaporojie. Atacul a vizat echipamentele de drone rusești care operau în apropierea frontului. Se vede foarte bine în aceste imagini acest atac reușit al Ucrainei. De asemenea, dronele ucrainene au fost observate deasupra Crimeei ocupate. Hai să le auzim bâzâitul, că mi se pare un zgomot foarte drăguț. Iată-le. Dacă apreciați ceea ce facem la Animatura și apreciați acest material, puteți contribui cu un like, cu o distribuire și comentați, bineînțeles, lucrurile cu care sunteți sau nu sunteți de acord. Dacă aveți observații de făcut la acest material, bineînțeles, abonați-vă la canalul Animatura pentru că ne ajută foarte mult. Forțele de apărare ale Ucrainei au atacat mai multe ținte rusești în noaptea de 7 mai, inclusiv o navă purtătoare de rachete a proiectului 22.800 Karakurt, în apropierea punctului de bază Kaspinsk din Dagestan. Nava poate lansa rachete de croazieră calibr, în timp ce amploarea pagubelor este încă în curs de clarificare. Statul major general ucrainean confirmă: Ucraina a lovit rafinăria Lukoil Perm-Neftgaz din regiunea Perm din Rusia, înregistrând explozii și incendii la fața locului. Incendiile au izbucnit la unitatea de izomerizare utilizată pentru creșterea cifrei octanice, fracțiunile de benzină ușoară și la unitatea de procesare primară a petrolului AVT2. Trecem la ziua 1535 a războiului din Ucraina. De la Dnipro-Sint arată urmările loviturilor de dimineață de la rafinăria Lukoil din Perm, Rusia. Aceste imagini au înregistrat un incendiu la unitatea AVT5, confirmând o altă lovitură asupra infrastructurii de bază de procesare a petrolului rafinăriei. Dronele ucrainene au lovit din nou rafinăria din Iaroslavl peste noapte, potrivit analizei Dnipro-Sint. Cel puțin AVT3 a fost lovită, iar la fața locului a izbucnit un incendiu după atac. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1130 de militari, cifra apropiindu-se deja de 1.340.000 de militari ruși pierduți pe câmpul de luptă de către Rusia de la începutul invaziei, un tank, 17 vehicule blindate de luptă, iată, ne apropiem spre 12.000 de tancuri pierdute de către ruși și peste 24.500 de vehicule blindate de luptă, 91 de piese de artilerie, am depășit cifra de 41.600 de piese de artilerie rusești, 2 lansatoare de rachete, 5 sisteme de apărare sau, mijloace de apărare antiaeriană și vedem deja o nouă secțiune introdusă, 8 sisteme robotice terestre rusești. Deja ucrainenii au reușit să lovească, să distrugă peste 1300, așa cum se poate vedea în această imagine. Ucrainenii au reușit de asemenea să doboare și 1800 de drone rusești în ultimele 24 de ore. Trecem la hărțile Deep State și o să încercăm să prezentăm evoluția fronturilor din data de 1 până în data de 7 mai. Deci 1-7 mai și începem cu regiunea Herson. Herson, care observăm că nu a suferit modificări ale fronturilor. În zona Zaporojie, da, vedem aici harta, observăm că rușii n-au făcut avansuri în acest timp, dar mai la nord, pe Velika Novosilka, vedem că rușii au reușit niște avansuri pe care eu l-aș estima undeva până în 5 km pătrați aceste două avansuri rusești. Dacă dăm un ochi și pe aglomerația Pokrovsk-Mârnograd, vedem că în ultima săptămână frontul a fost relativ stabil, cu niște mici evoluții ale fronturilor la Rodinske,
Da? Dacă observăm, au reușit rușii probabil câteva sute de metri pătrați, deci o evoluție a frontului nesemnificativă. De asemenea, în zona Ceasov-Iar, observăm că la sud de Ceasov-Iar rușii au mai reușit niște avansuri, tot așa foarte, foarte nesemnificative. Dăm un ochi și pe Kupiansk să vedem dacă s-au întâmplat lucruri. Observăm că la sud de Kupiansk rușii au reușit de asemenea să mărească un pic zona gri, deci nu vorbim despre cuceriri, iar în această zonă care în ultimul timp a fost intens disputată între Kharkiv și Ceasov-Iar, observăm că frontul este destul de stabil, vorba de această zonă, la fel și în Kharkiv, în regiunea Kharkivului, și un ochi dăm și pe regiunea Sumă, și între Sumă și Kharkiv, această zonă, din câte observ eu, n-a cunoscut modificări esențiale, decât s-a mărit de asemenea puțin zona gri. Așa se poate observa în această imagine înspre Riasne, da? Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 7 mai, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului. Cu principalele informații, Ministerul Apărării din Rusia a anunțat termenii armistițiului unilateral declarat de către Rusia pe 9 mai, în ziua victoriei, zilei victoriei rusești asupra nazismului. Rusia lansează amenințări din ce în ce mai dramatice cu escaladarea tensiunilor împotriva Ucrainei în perioada premergătoare a armistițiului declarat unilateral de ziua victoriei. Kremlinul încearcă probabil să demonstreze că poate depopula orașul Kiev și controla procesul decizional al partenerilor Ucrainei cu amenințări de escaladare a războiului, chiar dacă președintele Putin încearcă probabil să mascheze slăbiciunea expusă de atacurile ucrainene din spatele liniei frontului. Bloggerii militari ruși au criticat amenințările rusești de a ataca centrul orașului Kiev și au pus la îndoială disponibilitatea Kremlinului de a efectua un astfel de atac. Kremlinul continuă să stabilească condiții informaționale pentru a justifica o posibilă activitate viitoare de apărare aeriană împotriva spațiului aerian NATO. Documente interne ale administrației prezidențiale ruse sugerează că Rusia rămâne dispusă să facă un compromis semnificativ cu privire la stadiul final al războiului din Ucraina. Nici forțele ruse, nici cele ucrainene nu au avansat în această ultimă zi, în 7 mai. Forțele ruse au lansat 102 drone spre Ucraina în cursul nopții și la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 7 mai cu axa nordică, regiunea Sumă, Kharkiv, Donetsk, centura de fortărețe din Donbass, ucraineană, Slaviansk, Kostiantinivka, Druzhivka, orașul Kostiantinivka, Pokrovsk, Dnepropetrovsk și axa sudică Zaporojie, Orihiv, orașul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!